TikTok-ul a fost închis, iar Trump este oficial din nou președintele Americii. Ce înseamnă aceste lucruri și ce efecte vor avea asupra noastră, vă explic eu imediat. Voi doar să dați like la acest clip, să vă abonați la canal, așa cum zice și husa mea de la MobileFox, și dacă vreți și voi o astfel de husă, o puteți lua de pe linkul în descriere sau folosind codul Stația Dezorientării pentru extra 25% reducere. Eu zic să profitați acum pentru că sunt cele mai bune prețuri din an și nu știu ce v-ați putea dori mai mult. Acum haideți să vedem ce e cu TikTok-ul, cu Trump și ce se mai întâmplă prin lume. În primul rând, după cum știți și voi, TikTok-ul a fost banat în America. Dar de ce? Că doar asta vrem să înțelegem. De ce ai bana o platformă care practic aduce bani în economia țării? TikTok a fost interzis în Statele Unite din considerente legate de securitatea națională. Autoritățile americane și-au exprimat temerile că aplicația deținută de firma chineză ByteDance ar putea oferi guvernului chinez date despre utilizatorii americani, fiind susceptibilă totodată pentru spionaj și influențare politică. În aprilie 2024, Joe Biden, pe atunci președintele Americii, a semnat o lege prin care impunea ByteDance să-și vândă acțiunile companiei în SUA în termen de 180 de zile. În absența unei astfel de tranzacții, aplicația urma să fie interzisă pe teritoriul american. Pe 17 ianuarie 2025, Curtea Supremă a confirmat aplicarea acestei legi, dând ca termen final de vânzare a aplicației data de 19 ianuarie 2025. În cazul acestui eșec, adică nevânzarea acțiunilor, aplicația a fost scoasă din magazinele de pe telefoane și a încetat să mai funcționeze în SUA. Deși vechiul și noul președinte a încercat de asemenea să interzică aplicația în 2020, ulterior, în decembrie 2024, a revenit asupra declarației spunând că are un loc cald în inimă pentru TikTok. Cu toate acestea, administrația Biden a lăsat decizia asupra viitorului aplicației în mâinile, cui credeți, în mâinile noi administrații instaurate. Astfel, interdicția TikTok a fost motivată de preocupările privind securitatea națională și riscul accesului guvernului chinez la datele utilizatorilor americani. Deci, dacă ar fi să simplificăm, ca să înțelegem cu toții, SUA se teme de faptul că China ar avea acces la datele lor, pentru că știm cu toții cum funcționează TikTok-ul. Sau, mai degrabă, nu știm. De fapt, asta a fost și problema, că TikTok-ul, așa cum îl știm noi, are niște algoritmi pe care nimeni nu îi înțelege, doar cei din spatele lui. Această platformă a creat vedete peste noapte. A venit poliția și nu m-a dat afară din casa mea, că n-are nicio putere fosta concubină. A schimbat destine. Și practic a hrănit familii întregi. Ciorbă de parizer ramen. Astăzi aveam o foarte mare poftă să merg la restaurant. Zic, Doamne, ce-aș merge și eu la un restaurant să mănânc un ramen și să beau ceva bun. Dar cum? Păi simplu, recomandându-ți clipuri la care să te uiți și persoane cu care să empatizezi. Persoane cărora ulterior anumite firme le-au oferit campanii sau cărora oamenii le-au donat mulți bani pe live-uri. Atâția oameni minunați lângă mine, dar n-am ce să fac, am norocul scris în frunte, mă iubește prea mult Dumnezeu. Ați văzut săptămâna trecută, nici măcar n-am el. Dar problema americanilor a fost cum? De unde știți voi ce să recomandați și cui? Nu știți voi cam multe despre utilizatorii voștri? TikTok-ul, neputând să ofere un răspuns clar, a avut posibilitatea de a-și vinde acțiunile către o persoană din America sau a unei firme americane. Posibilitate pe care, ce să vezi, au refuzat-o, că altfel nu se mai închidea, nu? Asta deși mulți oameni potenți financiar s-au oferit să cumpere acțiunile TikTok-ului pe teritoriul statului american. În urma închiderii TikTok-ului, creatorii se confruntă cu pierderea accesului la conturi și la comunitățile pe care le-au construit în timp. Această situație îi determină să-și caute alte alternative pentru a-și continua activitatea pe alte platforme. Adică probabil își vor continua activitatea pe alte platforme precum YouTube sau Instagram, ceea ce nu va schimba foarte mult modul în care aceștia își creează conținutul, dar va fi o tranziție foarte grea pentru unii sau pentru alții nu se va mai întâmpla deloc. În plus, închiderea TikTok-ului în SUA afectează și afacerile mici care se foloseau de această platformă pentru promovare. De ce spun că le afectează? Pentru că aceste afaceri au generat venituri de 14,7 miliarde de dolari în 2023 prin intermediul TikTok. Acum, revenind la subiectul inițial, cum ne afectează pe noi închiderea TikTok-ului? Păi aici vă pot explica destul de simplu și pe scurt. Calitatea conținutului de pe TikTok va scădea și mai mult. Nu că până acum ar fi fost de calitate, dar va scădea și mai mult.
De ce? Pentru că toate trendurile plecau din America și ajungeau în câteva luni și la noi în România. Ați putea crede că nu este așa, dar unul dintre cele mai virale trenduri din ultimii ani a fost cel al NPC-urilor pe live. Agaga, agogo, agogo, agaga, agogo, agaga, agogo, agaga, agogo, agaga, aga, haide, mă băd retardat să-mi bag pula de mă băd ADHD-ist. Acest trend a apărut în America și a ajuns la noi după luni bune. Nu zic că era ceva benefic sau ceva calitativ, dar este un exemplu semnificativ. Așa că de acum să fiți pregătiți să vedeți mai multe rețete nebune pe TikTok, pentru că românii noștri nu vor mai avea de unde să se inspire. Bun, acum că am dezbătut problema TikTok-ului, haideți să discutăm și despre Trump, care s-a întors în biroul oval de la Casa Albă. Donald Trump a redevenit președinte al Americii la 78 de ani, devenind primul președinte american care recâștigă mandatul după o pauză de 4 ani. Revenirea lui Trump la Casa Albă aduce schimbări semnificative în politica internă și externă cu efecte directe asupra populației. Primul lucru pe care îl luăm în calcul este politica de imigrație. Trump intenționează să lanseze un program amplu de deportări, vizând milioane de migranți. Acest plan include și mobilizarea gărzii naționale și, totodată, invocarea unor legi vechi care ar favoriza deportările în masă. Nici politica comercială nu rămâne neafectată. Se preconizează impunerea unor taxe vamale de 10% sau mai mult pentru toate produsele importate în SUA, cu scopul declarat de a elimina deficitul comercial. Criticii însă avertizează că astfel de măsuri ar putea duce la creșterea prețurilor și ar afecta economia globală. Trump dorește totodată și o reorganizare a administrației federale. Acesta plănuiește să înlocuiască mii de funcționari publici cu loialiști, în încercarea de a subordona administrația federală și de a combate ce numește el statul profund. Ce măsuri își propune Trump în cel de-al doilea mandat? Trump plănuiește să remodeleze comerțul internațional prin impunerea unor taxe vamale mari, așa cum v-am spus, și renegocierea acordurilor comerciale în țări precum China și Mexic. În politica externă se vehiculează o reevaluare a rolului SUA în NATO și o abordare diferită a relațiilor internaționale, inclusiv în ceea ce privește conflictul din Ucraina. Pe partea de politici sociale și economice, Trump va susține o nouă rundă de reducere de taxe pentru companii și cetățeni și dorește totodată creșterea producției de combustibili fosili. Cum face asta? Relaxând regulile pentru forajele pe terenurile federale. De asemenea, ca și data trecută, plănuiește să retragă SUA din acordul de la Paris privind clima. Realegerea lui Trump ca președinte poate avea un impact semnificativ și asupra României, atât în sfera economică, cât și în sfera securității și a politicii externe. Donald Trump și-a exprimat dorința de a introduce taxe vamale mai mari pentru importurile europene, ceea ce ar putea declanșa un război economic între SUA și Uniunea Europeană. În acest context, România, ca parte a comunității europene, riscă să fie afectată la nivel economic. Spre exemplu, o reducere a cererii pentru autoturismele germane pe piața americană ar putea afecta indirect industria componentelor auto din România, cum reducând exporturile și producția locală. Totodată, în timpul primului său mandat, Trump a criticat statele membre NATO pentru nealocarea suficientă a fondurilor pentru apărare, sugerând totodată posibilitatea ca SUA să se retragă din alianță. Deși acest scenariu este puțin probabil, presiunea asupra țărilor europene, inclusiv și România, de a crește cheltuielile militare ar putea deveni și mai mari. Revenirea lui Trump la Casa Albă poate influența echilibrul geopolitic deja fragil din Europa de Est. În acest context, inițiativele naționaliștilor privind unirea cu Republica Moldova ar putea căpăta noi nuanțe în contextul geopolitic actual. Victoria lui Donald Trump a avut un efect imediat asupra piețelor financiare globale. Bursele americane au înregistrat creșteri, în timp ce cele europene au înregistrat scăderi. Aceste fluctuații ar putea afecta la un moment dat și bursa de valori de la București, provocând volatilitate și incertitudine în rândul investitorilor. Realegerea lui Trump și o Americă fără TikTok marchează o schimbare profundă, atât pe plan global, cât și în viața de zi cu zi. Politicile lui Trump vor intensifica tensiunile internaționale și politicile economice, afectând, din păcate, inclusiv România. În același timp, dispariția TikTok reprezintă o fragmentare digitală, schimbând modul în care generațiile tinere comunică și se exprimă. Viitorul nostru va depinde de cât de bine ne vom adapta la aceste noi situații, păstrând echilibrul între colaborare globală și schimbare locală. În final, dacă ai rămas până aici, vreau și eu să-ți mulțumesc, să-ți amintesc să dai un like, să te abonezi la canal, așa cum zice și husa mea de la Mobilvox, și dacă vrei și tu o husă ca aceasta, o poți lua de pe linkul în descriere pentru că beneficiezi de 25% extra reducere la final.
Totodată vreau să le mulțumesc membrilor care susțin acest canal și dacă vrei și tu să faci parte din comunitate, o poți face de pe linkul din descriere sau de pe butonul alătură-te și cumpărând cea mai mică opțiune. Vă mai spun că ați evitat să fiți dezinformați pentru că ați urmărit Stația Dezorientării, iar până data viitoare, stay safe!